că din partea dumneavoastră există un foarte mare interes pentru o problemă de interes public. Cred că de asta ar trebui să discutăm astăzi despre problematica gazelor de șist, având în vedere că apar informații contradictorii vis-a-vis de această problemă și dumneavoastră, ca și oameni de presă, sunteți principalul vector de informare corectă la cetățenilor și noi am socotit că e foarte bine să ne întâlnim cu dumneavoastră. Eu nu lungesc vorba, aș vrea să-i dau cuvântul domnului director Busă și să faci aici pe mine mai există și domnul Moț, care este președintele Comitetului de Inițiativă privind această problematică a gazelor de șist. Celelalte acțiuni dumneavoastră le cunoașteți, inclusiv meeting-ul, dar să vedem cam în ce fază suntem acum, ca să poată să fie informați corect oamenii din județul Arad și nu. Am fost băieți cu ne-am văzut de treaba noastră, am crezut că lumea se liniștește, dar vedem că nu se liniștește. Chiar discutam azi de dimineață cu domnul Cosman Aureșan și discutam totuși această început, ceea ce i-a dorit, este în Arad, la Chișinău, chiar dacă primarul zice că e milionez trecut, este de la Chișinău, și Sultana, și Mant, toată zona asta care se merge, să continuă până la Berșa. Irakul și Șofronia, Vladimescu, Coriș, Șiria, și așa mai departe. Și ne-am întrebat, totuși, asta este bazinul de apă potabilă al Aradului. Și atunci ne punem o singură întrebare, ca proști, sigur, sub propriu. Oare este întâmplătoare treaba aceasta? Sau poate se dă undeva gândită și premeditată? Că dacă ne luăm apa și mâncarea, proștii, de ce ar fi bun? Nu se face decât să lucrăm mușchile nu știu cui. Am primit câteva hârtii și probabil că nu numai eu pun piciolarul și terenul la stana pe care l-am, și probabil că și ceilalți în zonele pe care le serviți dintre primari colegii noștri cu care au făcut societatea și pe care vă va spune domnul avocat. Și am primit o adresă în care pentru tot ce dețin eu și sigur că mă fac pentru că exploatez 7500 de hectare de pământ și care mete pământul în măscă, nici a proprietatea majoritatea oamenilor din Arad sau chiar din țară la majoritatea oamenilor din Arad care dețin aceste suprafețe de pământ. Și care mi se de fapt, ce face? Ne puneți una cu alții și trebuie că dacă nu ești de acord, te dăm în judecată. Și totuși vom intra, adică vom intra să facem explorare și dacă faci explorare și să faci cu cheltuială, cheltuiala se spunea că e 25 de milioane de euro sau așa ceva. Păi, dacă crede cineva că dacă se face această explorare, se vor opri acolo și nu vor intra ca să facă mai departe și dezvoltarea și exploatarea? Nu, se vor duce până în pânzele albe. Am pornit intrigat de un lucru care m-a marcat săptămâna trecută, în care l-am văzut la televizor pe premierul Sălin și care a spus, eu personal l-am văzut în televiziune vine seara, cu o poză de televiziune, și spunea așa. Întrucât avem o problemă. Rușii nu mai dau gaz la Republica Moldova, noi românii va trebui să facem, să găsim gaze, să dăm în Moldova. Să-i ținem cu gaze noi. Chiar dacă se vor pune câteva organisme, ONG-uri, organisme non-guvernamentale, sau societatea civică, societatea civilă, va trebui să trecem peste aceasta și inclusiv să exploatăm gazele de șist, nu numai gazele termale de care nu ne-am apucat și care s-au confirmat că există, dar se pare că totuși se există pe pământ. Poate avea un alt preț. Nu comentez cele din mare, dar cele din pământ. Nu cred că își poate permite nimeni care evident este pe un post oarecare să dispune de țară cum vrea ca de buzunarul de propriu. Țara suntem și noi și nu avem mai puține drepturi civile decât un om care este pe funcție. Drepturile care le oferă funcția respectivă, noi le respectăm. Dar până la urmă,
Cum îți poți permite să distrugi agricultura românească, să scoți gaze de șist, să le dai în Republica Moldova? Ce avem noi acolo, chiar așa de aproape? Sigur, sunt toți români care vorbesc limba moldovenească, nu limba română, așa spun ei, care e limba lor oficială, iar noi vrem repede să-i ajutăm. O fi, să-i ajutăm cu rășputem, dar nu în detrimentul acestui sector de agricultură și de industrie alimentară. Oameni buni. Se poate face, dacă facem agricultură performantă, vreau să mă înțelegeți că putem duce bani mulți, exporta mult și ducem bani mulți în țară și ne putem cumpăra orice are nevoie țara. Și gaz, și motorină, și țitei, și curent electric, și orice ne putem, dacă facem agricultură așa cum trebuiește ca la carte. Și se poate, avem o zonă bună. Am spus de fiecare dată, nu este vorba de realizările din zona pe care am făcut-o eu personal muscă. Este vorba de potențialul care are acest vest al țării. Și apa, și pământul. Ce facem, domnilor, când se spune că este asigurată sănătatea oamenilor? Eu cred că este un atentat la sănătatea oamenilor. De ce se vrea? Nu știm de ce se vrea. Dar spuneți dumneavoastră că trăiți aici între noi cei care nu facem agricultură. Și domnii primari care vă spune domnul ăsta și dumneavoastră cei de la presă. De ce să ne iei nouă ce avem mai sus? Pentru că ce ne iei? Apa o otrăvești, automat ai otrăvit aerul și apa circulă. Și mâncarea. Mi-a spus acea femeie, biolog, cu state de plată, cu tot ce vezi. Nu este o caceamauă și vă pot trece pe la oricine să o vedeți. Doamne, în cazul fracturilor, sigur că se produc pierderi de până la 7% care sunt pierderi normale și care nu le pot stăpâni. Când se facă țeava sau sonda acolo, când o scos, când o cupresc, când o mânzi, când o dezunți, sunt aceste pierderi de până la 7%. Deci, cei mai mulți de noastră cunoaște situația și din discursurile noastre și din întâlnirile care am avut. Acel 7% de lichidă fracturare cu 100 de tone de otravă la fiecare fără, ăsta ajunge sus. Ajunge sus și ne infectează și ne este un atentat la sănătatea noastră, primul rând la apă, și când ți-a luat apa, restul poți să faci elec, nu mai e bine. Și o să vă prezint un alt lucru acum. Ce se spune Radu Ian, director științific al Institutului Național pentru Fizica Pământului, Mircea Radu Ian, ne-a declarat că statul trebuie să supravegheze activitățile de exploatare a șefronului în paralel cu monitorizarea. Domnia sa ne-a precizat. În cazul fracturării hidraulice, există un anumit nivel de seismicitate și se produc microcutremure, dar doar în zonele unde au loc aceste foraje. Acele cutremure de proprietate au loc în toate zonele. Deci acest lucru nu spune, nu spune, sau nu spune director științific al Institutului Național de Fizica Pământului. Și vine într-un alt articol luat din bursa de la și pe asta, că și vreau va continua exploatările gazelor de șist din România și zice și atunci ce treabă. Director științific al Institutului Național de Geologie. Este cea mai performantă din ceea ce există știința acestor exploatații. Institutul Național de Geologie a precizat recent că exploatarea gazelor de șist prin metoda fracturării hidraulice poate continua, poate contamina toată rețeaua de apă potabilă din țară. Specialistul apreciază că în țările unde sunt exploatate gazele de șist au fost înregistrate accidente de manipulare a apelor reziduale, deversări intenționate în râuri, pulverizări de gaze în atmosferă, pulbări cu metale grele și cu elemente radioactive, dar și fenomene de distrugere a infrastructurii rutiere și de poluare fonică. Mai departe, precizat în acest articol, de curând mai multe state și-au manifestat intenția să renunțe la fracturarea hidraulică, după ce au anunțat că vor să legifereze această procedură sau
chiar au autorizat începerea exploatării și a explorării gazelor de șist. Deci, iată că după ce au dat drumul, au legiferat, acum au intenția și au manifestat intenția să renunțe. Merkel a spus prima, eu nu pot, eu am densitate mare de locuitori pe metru pătrat sau pe kilometru pătrat, cum am învățat de la geografie, eu nu pot să dau drumul să se facă explorarea și exploatarea gazelor de șist. Bulgaria, țara aia, pe care noi am mai discutat cu cei mai mulți aici dintre noi, e o țară mică. Noi mergem să manifestăm alături de români, pentru că dacă nu ne populați și pe noi prin pânza de apă freașă. Olanda, o grămadă de țări. De ce să fim noi cei mai pentru că dacă spune că le bat orice risc, chiar dacă nu îi place societății civile și ONG-urilor, noi trebuie să le rugăm să dăm gaz la malul vechi, eu consider că este o idee care nu poate să stea în fața cetățenilor. Eu consider că un om pe o funcție astăzi nu-și face permite pentru că țara nu e a lui și nici a lui Soros-o. Țara este și a noastră, nu. Spun lucrurilor pe nume. Trebuie să spunem lucrurilor pe nume. Oamenii au voie să fie informați. Nu toți au ajuns la aceste amintiri. Știu că nu-i plăcut. Și eu am fost PSD-ist. Dar la ora actuală nu ce să fac. Nu pot. Nu putem să lăsăm pentru că aia este un atentat la sănătatea noastră. Prin apa, aer și pământ. N-avem ce fac. Trebuie să ieșim, trebuie să ne organizăm, să nu-i lăsăm sub nicio formă. Sub orice formă. De ce să ne ia? Noi avem gaz destul. Toată țara o știe că avem destul. Dacă îl exploatăm și până la primare, avem și de export. Ce ne interesează pe noi să-i salvăm două moldoveni? Vorba nu spus, mai de mult cu curente și cu cocei de volum. Cum ne am să explodăm să zic, doamne, nu am problemă, dar distrugi ce? Am întrebat și asta. Dar distrugi ce ai mai sunt agricultura, mâncarea. Dar cu ei pasta de la gura populației, ce facem? Iar populația ce zice? Ce va zice copiii tăi pe poate? Că dacă tu ce ai făcut pe acest pământ, dacă îi lăsăm să se facă? Suntem dispuși să nu mai dat vă răspunde la întrebările că am pus aceasta. Deci, ca să vorbim în răzgete. Mulțumesc. Da, suntem la dispoziție. Eu aș zice să spună și câteva vorbe, domnul Moț, dar foarte pe scurt. Are câteva precizări de rugat și ce-a spus. Bună ziua! Mă numesc Andrei Moț. Sunt directorul Casei de Cultură în Curtici și unul dintre românii care s-au implicat în această problemă a gazelor de șist. Știți foarte bine că am organizat câteva adunări cetățenești, 9 adunări. Aș vrea să și în număr și păcate nu toți primarii sunt aici. Am început aceste meeting-uri sau adunări cetățenești la Curtici în februarie anul acesta. Am continuat cu Macea, Sântana, domnul Clunuța, primarul de la Sântana este aici. Am continuat cu Șiman, domnul primar Demo, de la Șiman este aici. La Casa de Cultură din... Cu o specificație că nu am chemat toți primarii, că poate când și sunt ei să plecați în concedii și atunci asta este. De aceea suntem în număr de 4 primari. Da, noi păstrăm legătura tot timpul. Am continuat la Casa de Cultură Andrei Șapuna și localitățile învecinate Ziman, Buz, Ziman, Nou, Udiniști, domnul primar este aici. Am continuat cu Vladimirescu, Sâmbăteni și Păuliș, iar în 6 aprilie 2014, meetingul nostru de la Arad, Clasă Pământul, a fost cel mai mare din toată România. Din păcate, la Timișoara, unde a început Revoluția, s-au adunat 150 de oameni. La Arad, nu știu, în presă am citit între 800 și 2000. Noi, pe organizatori, ce au fost 2000, să mergem la cel mai bun. Încercăm să ne dezmălțim foarte mult. Am fost atunci așa într-o stare de somnolență, voit. Cineva spunea, da, în public, că ne-au sărăcit atât de tare ca să ne poată cumpăra foarte ieftin. Încercăm în continuare să ne apărăm cât de bine putem. Eu am studiat, printre altele, teologie, cel mai mult și cel mai aprofundat. N-am apucături din acestea poliganice, nu m-am putut în viața mea, n-am nici măcar o amendă, n-am avut bilet în pe tramvai. Și după ce am organizat aceste meeting-uri,
ce s-au gândit cei de la Amfora și de la Prospecțiuni să îmi fac o plângere de la un fel de dosar penal, să mă sperie. Cel de la Amfora, domnul Tibor Benco, m-aș invita la masă, ori de câte ori trec prin Arad, sunt invitatul lui, îți dă un doar prin acest hotel, n-am nicio problemă. Ne-am întâlnit și în birou primarului de la Arad, și mai multe locuri, mai multe ocazii. Am mers la poliție și a început să inventeze chestii de genul ăla, că îi prind, le dau foc. M-am întâlnit cu ei de mai multe ori și noi am dat foc. Nu știu când să le fi dat foc, a 13 oară sau 15 oară. Tot felul de invenții. Mai nou, nu pot să dau amănunte despre persoana care îi se pregătește o nouă plângere. Este un foarte bun prieten al meu și un om care s-a implicat și el. Și mai mult și lui se pregătește un dosar. Adică încearcă să ne intimideze. Ți se pregătesc tot felul de surprize, te duci la poliție, dai declarații, te simți ca ultimul curfaș. Eu, în birou în care trebuie să dau informații, asta te-am la coadă după vreo 2 indivizi care tot erau umflați la față, sparți, căduți, s-au bătut în discotecă și după ei am dat și declarații. Nu fac decât să apăr Curdiciul, să apăr România, la fel cum am spus și în meeting-urile acestea, deși câțiva prieteni express ziceau că sunt poate prea naționalist, dar eu îmi iubesc țara foarte, foarte mult. Continuăm acțiunile noastre, avem și o asociație, avem Câmpia de Vest, din care fac parte domnul Uscă, domnul Guzman, primarii, domnul Leoț, și vă apropie în domnul avocat, trebuie să amintesc, și rămâne să păstrăm legătura și să ne sprijiniți. Din păcate, văd că cei de la Prospecțiuni, o firmă care dorește să facă cât mai mulți bani în detrimentul sănătății și vieții noastre, cumpără foarte multă publicitate în ziare, ceea ce nu este interzis. Sperăm ca oamenii să nu îi creadă și să avem și noi forța financiară să răspundem la lucrurile acestea, pentru că altfel suntem mâncați. Ei au bani foarte mulți, umblă cu flyere, ați văzut ce dumneavoastră cred că... Ne-au înviat și pe noi cu bani? Ați primit orice. Ăsta. Da, și orice. E greu să îi răspuns financiar oameni care sunt foarte bogați. Amintim grupul MOL, din care face parte... Mulțumim, domnul. Mulțumim. O să încerc foarte pe scurt să prezint câteva aspecte. Deci, în primul rând, articolul 31, Constituția garantează dreptul persoanei de a avea acces la orice informație de interes public nu poate fi îngrădit. Da? Atunci, nu înțelegem de ce o serie de aspecte de acorduri între Agenția Națională de Resurse Minerale și diferite firme este secret. Având în vedere că această problemă este una dintre cele mai controversate. Articolul 34 spune dreptul la ocrotirea sănătății. Dreptul la ocrotirea sănătății este garantat de Constituție. În ce context în care, așa cum discutam înainte de începerea acestei întâlniri, zona devine combinat chimic. Pământul din zona respectivă se transformă într-un combinat chimic. Am dărâmat un combinat chimic acolo, fiindcă poluat, și acum facem un alt combinat chimic. Prin faptul că băgăm substanțele chimice în sol și prin asta, sigur că, așa cum a fost prezentat de către domnul Muscă, directorul științific al Institutului Geologic spune de riscurile de contaminare. Eu aș vrea doar să mai atrag atenția asupra unor lucruri. Pentru că au apărut în presă tot felul de comunicate nesemnate, deci neprezentate ca cine ar fi autorii, în care se încearcă o inducere de eroare a populației Aradului și a proprietarilor de teren. Vă citesc aici și pot să vă arăt la toți din presă. De exemplu, citesc din avizul numărul 99 CT 25/2/2003 Agenției Naționale pentru Resurse Minerale, privind executarea lucrărilor de prospecțiune seismică 3D pentru hidrocarburi în cadrul perimetrului de explorare X6 Curdiciu. Da? Spune așa. Deoarece în cadrul perimetrului există perimetre care nu au fost excluse, aparținând la lucrări, vă rugăm să luați acceptul de la titular pentru executarea necesară. Deci această chestiune nu se poate face fără acordul proprietarilor. Să fie clar. Noi cu domnii primari am discutat foarte mult. Mai citesc ceva din legea petrolului.
Efectuarea de operațiuni petroliere pe terenuri care sunt amplasate în monumente istorice, culturale, religioase, situri arheologice de interes deosebit, rezervații naturale, zone de protecție sanitară și acum perimetre de protecție hidrogeologică a surselor de alimentare cu apă, da? Precum și instituirea dreptului de servitute pentru operațiuni petroliere pe asemenea termeni sunt interzise. Dacă, așa cum a prezentat domnul Muscă, perimetrul ăsta este Curtici, Șiria, Păuliș, Arad, Peșca, este exact zona de captare a apei potabile din Arad și mai mult decât atât există un acord și de export de apă potabilă în Ungaria. Da? Deci sunt niște câteva chestiuni clare, dar se încearcă să se, pe de o parte, să se modifice legea, vă spunem foarte clar, există presiuni de a modifica legea în așa fel încât să nu mai există aceste protecții, da? Și pe de altă parte de a induce în eroare și a păcăli oamenii. Într-unul din comunicări de presă spunea, o să vă dăm bani să vă plătiți utilajele și ce o să lucrați cu ele după aia. Deci eu mă rezum la atât și sigur că poate vor exista întrebări din partea dumneavoastră care să le clarificăm. Îl rog și pe domnul avocat să ne spună câteva lucruri vis-a-vis de această problemă. Bună ziua, Florin Morgan, mă numesc, sunt avocat în Valoara. Am ajutat împreună cu domnul Cuzma, domnul Muscă, domnul Morț, restul primarilor, la înființarea unei asociații denumită Salvăm Câmpia de Vest, care, ca obiective principale, are în general lupta și conștientizarea rândul populațiilor a efectelor poluării de orice natură, iar în special conștientizarea rândul populației și aducerea la cunoștință publică a efectelor fracturării, exploatării gazelor de șist prin metoda fracturării hidraulice. Pentru că constatăm că la nivel central există o deosebită încercare de a ascunde efectele nocive ale exploatării gazelor de șist prin metoda fracturării hidraulice și de a ascunde populației toate studiile făcute de diverse instituții ale statului care arată dezastrele care se pot produce în urma acestor exploatări și aducerea la cunoștința publică doar a celor favorabile, a celor făcute de anumiți specialiști care, dacă sunt verificați, se regăsesc pe statele de plată ale diverselor companii petroliere. Nu, aș vrea doar pe scurt să adaug la ceea ce s-a spus până acum la un studiu comandat de Ministerul Mediului în anul 2012, Institutul Geologic Român. Studiu care a fost redactat de un grup de cercetători de la acest institut, condus de doctorul Țicleanu, directorul acestei instituții, și care nu a fost lăsat să fie făcut public de către Ministerul Mediului, fiind nevoiți ca acești specialiști să-l prezinte în cadrul unei conferințe de presă și care nu se regăsește nici pe site-ul Institutului Geologic, nici unde, tocmai pentru faptul că concluziile acestui raport sunt absolut defavorabile societăților petroliere și se arată dezastrul ecologic pe care exploatarea gazelor de șist poate să-l producă. Pentru că și nu se spune faptul că exploatarea gazelor de șist, de fapt gazele de șist nu se găsesc în formă naturală în pământ. Există doar argilită. Argilită care, în reacția cu apa și cu substanțele chimice injectate la mare presiune în pământ, creează gazul metan. Deci, gazul metan este un produs de fabricație. Are loc fabricarea lui la fața locului, la fel cum se produce benzina, cum se produce cimentul, dar este un produs și nu este o resursă naturală, nu se găsește sub această formă. Prin urmare, în subsolul comunelor afectate și unde va avea loc exploatarea, de fapt se vor construi combinate chimice subterane. Iar 80% din apa cu substanțe chimice va fi reprelucrată de mai multe ori, a devenit deosebit de toxică și care, mare parte din ea va rămâne în pământ. Și care, pe termen mediu și lung, fără doar poate va afecta pânza freatică, va afecta solul și, cel mai important, va afecta echilibrul rocilor. Pentru că această fracturare hidraulică va avea ca efect
pierderea echilibrului rocilor și producerea pe termen mediu și lung a puternice cutremure de pământ, care și mai mult vor infesta Iza Freatică. Prin urmare, asociația noastră înființată va avea rolul de a avea un cadru instituțional, legal, de a putea să luptăm pe toate căile legale împotriva exploatării gazelor de șist prin această metodă a fracturării hidraulice. Mulțumesc. Bună ziua, sunt Daniel Tăuța, primarul orașului Sintana. Aș vrea foarte pe scurt doar să reafirm faptul că majoritatea locuitorilor orașului sunt împotriva exploatării acestor gaze de șist. De ce? Pentru că există un mare pericol ca pământul pe care, în momentul de față, pe care se obțin producții record, să existe un mare pericol de distrugere și chiar de a pune în pericol existența poate a locuitorilor și a noastră ca populație pe aceste reacții. Aș vrea doar să sprijin ce au spus de domnul Muscă, că se încearcă pe diverse căi de a convinge populația că aceste gaze de șist ar fi o bogăție importantă pentru noi, pentru locuitori. Și aș vrea să vă readuc aminte că în ultima perioadă se difuzează pe multe posturi de televiziune o reclamă în care se induce subconștientul populației cum că gazele de șist ar fi o bogăție importantă a subsolului. Deci poate că și asta nu întâmplător se realizează această reclamă foarte agresivă, consider eu. Și aș vrea să vă spun, chiar dacă ar fi așa, încearcă ei să ne inducă subconștient că ar fi o mare bogăție, aș vrea să readuc aminte că în România prețurile la gaze, la motorină, la benzină, la alte produse care provin din subsolul țării noastre, deci aceste produse au un preț echivalent sau aproape la același nivel cu cel din țările europene. Ceea ce ar însemna că nu pentru populație ar fi un mare câștig, ci probabil că ar fi un câștig pentru anumite persoane care doresc extragerea acestor gaze de șist. Deci, în concluzie, vreau să reafirm poziția locuitorilor din orașul Sintana că suntem împotriva exploatării de gaze de șist care le pun în pericol existența pe aceste reacții. Mulțumesc! Organizăm un nou protest pe formă de manifestare în curând, cel din 6 aprilie. Dacă aveți un plan cu o manifestare de acest gen, pentru a actualiza informația. Deci n-au venit peste noi știind de frica noastră. Au început cu aceste demersuri scrise. Le-am făcut pentru că s-a cerut să le dau până în 20 august, le-am dat răspunsul. Cel puțin pe raza localității Urtici, Olaș și Sintana, unde eu desfășură. Dacă mai sunt, dacă mai știți, dintre primari, unde au cerut accept și ăsta, vă dăm răspunsul gata făcut, care l-au făcut juriștii mei de la Urtici și care este bun, zicem noi, pentru că au găsit fisuri și lacune în juriștii lor și în exprimare, spunând că dreptul de servitude, pe terenul de servitude, înseamnă de trecere de la un loc până la pământul lui. Spune că acolo el are voie să facă ce vrea. Nu are voie să facă ce vrea. De servitude de trecere. Deci tot ce se impune, suntem gata și vă putem spune un lucru cer. Oamenii sunt de partea noastră pentru că și-au dat seama că atentatul este la sănătatea lor. Aș vrea să conștientizați și presa. Să știe, să informăm arădenii. Este atentat la sănătate. Pe banii mulți. Oameni buni, se ia apa potabilă, cea care alimentează Aradul și localitățile adiacente, ni se ia pentru că, ați văzut ce spune, circulă oriunde. Numai cum am spus și la alte dăți, din sticlă este închisă. Când a scăpat apa în pământ, nimeni nu mai stăpânește, nimeni nu mai vrește să duce. Ați văzut ce zice acel director științific, nu director politic, de la Institutul de Geologie și Geodezie. Spune așa, se infestează toată țara. Cantitățile de lichid de fracturare este 100 de tone pe o sondă. Oricând ne adunăm, ieșim. Am făcut, ați văzut un lucru la noi. Au fost primari de toate etniile, primari de toate partidele politice. Ne-am dat mâna pentru că am avut un interes comun pentru a salva Câmpia de Vest. Și probabil că ne vom duce și să aprindem cu noi și Timișoara și Oradea. Pentru că a fost centru de greutate, l-a constituit Aradul față de ei, ne ducem și spre ei, le dăm o mână de ajutor. Nu vă ascund nimic, că am fost solicitați, cu mulți am fost prezent la operă, unde a fost simpozion, o prezentare pe aceste lucruri. Alaltă seara am fost cu Nenea Cosman la Budești, unde ne-au chemat oamenii, nu ne-am dus că vrem peste, ne-au chemat
domnule, și am răspuns de fiecare dată. Vrem să... Ce facem? Nu suntem mai deștepți sau mai prost sau mai grozavi. Avem puține informații și vrem să transmitem informația acelor oameni care n-au avut ocazia să o studieze, să o citească, să o învețe, să știe ce îi așteaptă. Dacă a prins și arde apa de la robinet, vrea cineva mai mare necaz. Dacă unul de la medic, a fost prezentat în film, i-a zis, domnule, nu e bună, nu e problemă cu apa. Și a zis, ce și mi-a dat la chiuvetul cu apă, și a dat și nu mă deau. Ce să vă spunem mai mult? Deci, ajutați-ne! Un efort disperat vă spune, ajutați-ne pentru că și dumneavoastră trăiți pe pământul de Aradului. Nu suntem nebuni să ne hazardăm, să cheltuim, să vorbim de dragul de a face cheltuială de risipă de bani numai ca să-și am făcut și societatea de care și noi vrem să facem ceva să ne apărăm între ei. Și nu ne putem decât dacă nu este informată și ne adunăm. Mulți. Om fi și proști, ca să suntem prea mulți, ca să ne considere cineva proști. Nu suntem nici proști, dar mulți suntem și proști. Domnule Muscă, cineva trebuie să spună din afară că Muscă are teritorii largi, în jurul Urticiului, lasă. Da, la Olari, stați să vă spun, cred că vă spun eu. Olari, Sântana, Marcea, Urtici, Iratoș și Șofronia. Dar nu sunt ale mele. Bine, dar dumneavoastră administrați, corect. mă rog, este interesul dumneavoastră ca acel teren să fie intact. Da. Să nu umble mașini, să nu transporte materiale, să nu se degradeze terenul și așa mai departe. Nu vi s-a spus niciodată treaba asta, că uite, Muscă are interes personal ca să împiedice exploatarea gazelor de șist. Am și un interes personal ca și dumneavoastră. Nu este vorba ca să... Mă vă spun, nu este ca să... Discutăm. Deci nu este vorba că eu am 100 de hectare de pământ și dumneavoastră aveți unul. Am spus, toți pe mapă din pământul acesta, toți. Primul lucru e apa, ne otrăvește apa. Apa ajunge la plante, la animale, la pom, la tot ce vreți. Că eu am o sursă de venit din agricultură, este foarte adevărat, n-am mai spus niciodată. Am niște suprafețe de pământ cumpărate care sunt ale mele. Urticiul este o societate în care Muscă este director, pe un salariu bun și are un hectar de pământ. Asta este Urticiul. Am la mine la Olar și pe suprava și pe terenul la Sântana, la domnul primar Cătălău. Am terenul și ale mele proprietate personală cumpărate. N-am o nebunie. Am o concurență care ne-am din Germania a și a ridicat pământul la 9.500 de hectare de 9.500 de euro. Și acum este o ofertă de vânzare și dacă văd, mă duc și cumpăr. Cu bani din bancă. Mă duc și cumpăr pământ. E adevărat. Pentru că, dom'le, vreau să faceți că eu fac agricultură, nu știu să fac altceva. Și la anii ăștia nu pot să mă apuc de altceva. Sunt prea bătrân ca să mă apuc de altceva. Agricultura am învățat ceva, să o ceva de mine în timp. Așa. Bun. Mulțumesc. Se încearcă, după părerea mea, să se inducă în eroare. Odată, că, de fapt, există numai interes pentru produsele tradiționale, respectiv țiței și gaze naturale care se află în pungi. Pe de altă parte, că prospecțiunile nu au nicio legătură cu gazele de șist. Însă, având în vedere declarațiile oficiale ale domnului prim-ministru și ale ministrului economiei, pe care eu l-am văzut la televizor, da? Este vorba de domnul Niță, care a prezentat acest interes. Acum, vis-a-vis de faptul că eu am aici o părere diferită față de domnul Muscă cu gazele pentru Moldova, eu nu cred că asta este cea mai mare problemă a României. Mai mult decât atât, există variante alternative. În cazul în care exista o strategie energetică a României, există energia eoliană, există energia solară, există bioenergia. Biogazurile. Nu numai biogaz, ci și chiar pentru etanol. Eu în Ungaria am văzut că există la pompa de benzină și etanol. La noi în România n-am văzut. Da? N-am văzut acest lucru. Deci, să nu mai discutăm. De ce nu se încurajează fotovoltaicele și biogazurile? Acolo unde mai sunt zoodinii. Ajută-le pe alea, dă o subvenție. Că nu pot oamenii să face 3-4 milioane de euro într-un megawatt energie. De exemplu, în Germania, în localități mai consistente, au propriile centrale de biogaz, care este folosit pe de o parte în consumul populației și pe de altă parte în producerea de energie electrică. Eu am fost să văd o asemenea centrală în Slovacia,
există, la noi în România n-am citit să existe așa ceva. Eu am fost acolo să văd, pentru că am vrut să facem o asemenea centrală la Sântana. Nici nu știu chiar domnul primar. Dar, mă rog, ne-am împotmolit din cauza că cei care au fost proprietari de terenuri au avut o altă opțiune, a crescut prețul cerealelor, în fine. Bun, deci asta este problema. În cadrul unei strategii energetice, pentru că România are nevoie sub 20% de gaze din interior. Restul sunt gaze din interior. Deci la o mai bună folosire a acestei surse energetice, la folosirea surselor energetice alternative, există soluții. Trebuie să spun că după accidentul cu centrala nucleară din Japonia, Germania Federală, care are 40% din necesar importă din gaze din Rusia, a hotărât să nu mai dezvolte energii pe bază nucleară, centrale nucleare. Și chiar din contră, cele pe care le au să le restrângă. În fine, dacă sunt alte întrebări, dacă nu, eu zic că vă putem mulțumi. Și sperăm că să facem împreună lucruri buni, să informăm cetățenii. Ce vreau să fac o precizare? Nu dorim, în primul rând, acțiunea nu are nicio legătură cu niciun partid. A doua chestiune, vrem să utilizăm, așa cum a spus domnul avocat, numai metode legale de protest împotriva acestei chestiuni. Și în acest context, sigur că știm să citim legea și o folosire așa manieră, încât să facem tot ceea ce depinde de noi pentru a proteja această zonă și populația. Pentru că altfel vă spun eu un lucru. Ne rămân două alternative. Fie să acceptăm și să preluăm toate regulile, fie să plecăm în altă parte. Față de cei care au spus că eu am interes. Eu poate că pot permite să-mi cumpăr ceva, să mă duc să mă mut de aici. Dar nu știu care e ce asta. Deci eu îmi pot permite să duc în calm această lucrare. Nu mă fac pentru asta. Sunt un bun român. Sunt al locului, sunt născut de aici. Și chiar mă doare. Chiar mă doare de mult. Și nu e o cauză dreaptă. Vă mulțumesc.